Hei, bună! Numele meu este Elena de la Sunt Partener Life Care. Recent a sosit a doua comandă a mea pe luna iunie și vreau să împărtășesc cu voi. Mi-am comandat pentru revitalizarea fizică și mentală un foarte bun suc de la Life Impulse. Și anume un suc de goji. Este calitate wow, mare. Ce face acest suc? Goji este un suc de lichid în primul rând, ce conține un amestec nu numai de suc goji, dar conține și suc concentrat de celeșe negre, pere și mere. Flaconul are cantitatea de 946 de mililitri. Să citim, să vedem ce mai conține sucul de goji, după cum v-am spus, Lycium barbarum din fructe, 3750 de miligrame, suc concentrat de mere, 3825 miligrame, suc concentrat de pere, 3750 miligrame, suc concentrat de cereșe negre, 1530 de miligrame. Alte ingrediente conținute în acest suc sunt apa triplu filtrată, conservanți cum sunt acid citric și sorbat de potasiu, arome naturale de goji, mere, pere și cireșe. Variația ingredientelor plus minus 10%. Modul de inițiare se recomandă 2 linguri pe zi, începând cu vârsta de 12 ani. Preferabil a se lua dimineața pe stomacul gol. Nu depășiți porția zilnică și este recomandat și să vă sfătuiți cu medicul de familie dacă este indicat pentru dumneavoastră mai mult sau mai puțin sucul de goji sau sucul cu alte fructe. Consumați de preferință până la sfârșitul perioadei menționate pe ambalaj. Flaconul trebuie agitat înainte de folosire. Suplimentul alimentar goji Life Impulse este un supliment alimentar cu goji ce are la bază un amestec de fructe care favorizează revitalizarea fizică și mentală. Fructele de goji sunt bogate, de aceea și ajută la revitalizarea mentală cât și fizică, deoarece sunt bogate în minerale și nu numai în minerale naturale cum sunt zincul, calciu, germaniu, seleniu, fosfor, copru și fier, antioxidanți și polizaharide ce conferă energie și ajută la prevenirea îmbătrânirii premature, la diminuarea stresului și a anxietății, inducând și o stare de bună dispoziție. Deci, lucrați mult, citiți și învățați mult, luați-vă goji. De ce nu? Este natural, este revitalizant pentru starea fizică și mentală corpului uman și ajută foarte mult corpul cu minerale și vitamine. Acesta este unul dintre produse pe care le-am comandat, simțind nevoia, eu atât cât și mama mea. Nu l-am încercat încă niciodată, este prima dată, dar goji în prealabil am consumat și știu că mi-a făcut mie, atât cât mie și cât și familiei mele care a consumat. Am mai comandat acest produs foarte fain pentru o protecție a vederii mult mai bună, cu un conținut de agave foarte ridicat, se numește Shore Shine, tot de la Life Impulse. Și să citim, ca să nu spun ceva de la locul lui, să citim și la ce este bun. Are un scris foarte mărunt, este un supliment alimentar pentru vedere cu agave.
Prețul de comandă pentru cei ce doriți să vi-l comandați este 150. Suplimentul alimentar Life Impulse pentru vedere are la bază o combinație de plante, vitamine și minerale care susțin sănătatea ochilor și menține vederea normală. Ingredientele componente precum agave bio, morcovul și afinul conțin niveluri ridicate de vitamina A și C, iar în combinație cu pigmentul antocianina îmbunătățesc acuitatea vizuală, circulația sângelui la nivelul ochilor și la nivelul sistemului nervos. Scrie foarte mult. Vitaminele și nutrienții de morcov și afne mai sunt eficiente și împotriva oboselii ochilor. Modul de folosire de administrare se recomandă 2 linguri pe zi, se recomandă doar persoanelor începând tot cu vârsta de la 12 ani, la fel ca și la sucul gogoji, a nu se depăși doza zilnică recomandată, a se feri de lumină, a se păstra la loc uscat și răcoros. Dieta normală nu poate fi înlocuită cu folosirea acestui supliment alimentar. Consumați de preferință până la data perioadei menționate pe ambalaj. Nu lăsați suplimentele la îndemâna copiilor. Îndeosebi este valabil și pentru sucul goji, același lucru spus, menționat aici, și anume a nu se depăși doza zilnică. Dacă nu vă știți cu probleme de vedere, dar aveți vă simțiți ochii obosiți din cauza că citiți foarte mult, stați cu ochii în telefon sau în calculator foarte mult, lucrați la el foarte mult, și poate sunteți în zilele în care aveți foarte mult de învățat pentru examene și lista poate continua, mai întâi vă rog și este indicat să întrebați o persoană calificată care vă poate recomanda acest produs, și anume consilierii de la medicul dumneavoastră. Doi la mână sunt consilierii de stil de viață sănătos de la Life Care, cât și terapeuții acreditați. Toate aceste produse pe care le-am comandat sunt certificate de Ministerul Sănătății și nu numai. O altă sauna de rezervă pentru de dinți din bambus, e foarte finuță, atât pentru ginge cât și pentru dinți, de la Life Care, este foarte frumoasă. Un pix de asemenea de rezervă, este de culoarea neagră pasta, are un design foarte frumos și sigla Life Care pe ea este din lemn. Și cum veni și căldura, este necesar să avem așa ceva cu noi la drum, oriunde. Bineînțeles, nu gol, ce cu apă. O astfel de cană portabilă, ca să zicem așa, în care punem apă frată pentru a ne hidrata. De asemenea, orice suc ați comanda așa ați lua, nu locuiește dieta dumneavoastră zilnică, mâncarea sau vitaminele de care aveți nevoie, nu locuiește. Pentru a avea o schemă terapeutică corectă pentru nevoile fiecăruia,
regenerare la nivel celular, până la nivel celular, este bun atât pentru pielea sănătoasă cât și pentru pielea cu probleme în perioadele, dacă avem acne, dacă avem roșață, în caz de arsuri solare și vergeturi și numai arsuri solare, și arsuri, chiar arsuri de la mei sau de la altceva, pe exemplu. Și cum am citit, la fel ca și pe celelalte produse, prospectul aici, citim și la acesta, este făcut de către firma Krauter by Life Care. Apropo, melcii nu sunt omorâți pentru extragerea secreției, uite că am avut un lapsus, se întâmplă, a secreției de la anumiți melci care au aceste efecte miraculoase, minunate. Krauter, gelul pe extract de merg pentru recuperare și înfrumusețarea pielii. Apropo, este conceput special pentru față, pentru pielea feței, pentru igienă curată, cât mai corectă, și pentru înfrumusețarea și recuperarea pielii în caz de probleme, în cazul în care sunt probleme. Așa, deci gelul pe extract de merg pentru recuperare și înfrumusețare are codul de comandă 4046. Gelul conține polihelixan, extract de melc care are efect recuperator asupra pielii afectate de iritații, arsuri provocate de soare, de scoamări, coșuri, cicatrici, acne, pete, vergeturi și riduri și nu numai. Lista poate continua, deoarece lumea a folosit-o și în multe alte cazuri și s-a dovedit a fi bună în mai multe probleme. Secreția de melc este bogată în carbonat de calciu, alantoină, enzime, vitamina A și C și E, elastina și colagenul, care stimulează regenerarea și elasticitatea pielii, un lucru esențial și foarte important pentru pielea noastră și mai ales când trecem de o anumită vârstă, chiar este important. Gelul oferă tenului luminozitate și hidratare și îmbunătățirea vizibil a cicatricilor. Modul de folosire: aplicați dimineața și seara și masați ușor pe pielea curată întotdeauna. Spălat, bineînțeles, în fața, demachiat fața cu demachiantul bifazii și de-abia după aceea, de ce cu demachiantul bifazii? Trebuie să fim demachiate ca să aplicăm acest demachiant. Demachiantul bifazii conține două tipuri de gel, gelul de aloe vera și de macadamia, care unește, hidratează, oferă elasticitate și nu mai știu că aloe vera regenerează țesutul, deci și luminositatea și un refresh la față este foarte important și de asemenea curăță fața de pori pe care le poate curăța apa. Știm foarte bine că sunt anumite care apa nu poate face și pe noi nu știu ceea ce există pe piață cel mai mult, cum este demachiat de bifazii, cum este gel de extract de melc, pe care lumea neglijează la produse, pentru că este foarte practic și este mic. Doamnelor și domnilor, este mic. Încape în geantă, îl poți purta în voiaj liniștit, fără să-ți faci griji, uai, unde îl pun, uai, ce mă fac și mai departe. Deci, este mic, are loc, luați-l și îl purtați cu voi. Igiena pielii este foarte importantă. De ce? Pentru că ea ne acoperă întreg corpul, pielea în primul rând, se vede la exterior dacă avem sau nu grijă de ea, dacă este sănătoasă sau nu, dacă este hidratată sau nu. Și în primul rând, în primul
orice schemă terapeutică ați începe, primul lucru care îl faceți, luați paharul, introduceți apă și hidratați-vă. Cel mai important este hidratarea. Dacă nu consumi apă, poți lua orice tratament, orice regim, că n-ai rezolvat nimic. Organismul fără apă este zero barat, pentru că organismul este 70%, dacă nu mai mult, apă și noi trupul și organele vitale trebuie să le hidratăm, inclusiv celulele care ne mențin în viață, inima, sistemul nervos, sistemul muscular și oasele și așa mai departe.